În studiourile Sălăjanul TV îi avem ca și invitați azi pe elevii clasei 1A de la Școala Corneliu Coposu din Salău. Ei sunt însoțiți de doamna învățătoare Daniela Crainic. Au venit în studio pentru a vedea ce înseamnă viața de televiziune. Iar pentru aceasta, unul dintre colegii lor va prezenta știrea. Bună ziua! Eu sunt Mateo Nica și azi vă prezint elevii clasei 1A de la Școala Corneliu Coposu din Zalău. Această clasă o are ca și învățătoare pe doamna Daniela Crainic, care ne-a însoțit azi într-o vizită a școlii, altfel la Sălăjanul TV. Pentru că vor să fie vedete, ei s-au hotărât ca azi să cânte. Să-i vedem și, evident, să-i aplaudăm. Haideți să-i vedem pe colegii mei! În Poiana verde, veselie multă, cu băieți și fete, cântă cucul, cântă, cucu, cucu, a, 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 o dirini, o dirini, o dirini, uha, cucu, cucu, a, a, o dirini, o dirini, o dirini, uha. Între voi așteptați să vină vacanța de vară. Wow! Chiar toată clasa vrea să vină vacanța de vară. Da. Sinceră să fiu, și eu vreau să vină vacanța de vară. Cât mai repede și să țină cât mai mult. Aș vrea să știu acum ce vreți voi să faceți în această vacanță. Te rog să-mi spui cum te numești și ce-ți dorești să faci în vacanța de vară. Mă numesc Marius Groza Manuel și îmi doresc să mă joc și să mă duc la țară. Foarte frumos. Ce vrei să faci la țară? Să mă joc cu fratele meu, mă mai duc pe afară și cam atât. Foarte, foarte bine. Haideți să vedem acum o fetiță. Spune-mi, te rog, cum te numești și ce vrei tu să faci în vacanța de vară. Eu mă numesc Turoți Carna Maria și vreau să mă duc la mare, să mă duc la țară și să mă joc. Foarte, foarte bine. Sunt obiective frumoase pentru o vacanță. Cu siguranță că o să ți se îndeplinească toate. Haideți să vedem acum încă un băiețel. Uite, aici am să merg eu și am să te rog să-mi spui cum te numești. Mă numesc Antonio Alexa Codruș și în vacanța de vară îmi doresc să mă duc la țară și să mă joc cu prietenii mei și să mă ies pe afară și să-l ajut pe tăticul meu. Foarte bine! La ce crezi că poți să-l ajuți tu pe tăticul tău? Să mă ture și să strângă mizeria. Foarte, foarte bine! Ia uite, și în îndeletniciri casnice este foarte bine să înveți să muncești pentru că totul se obține doar prin muncă.
Haideți să vedem acum cine are o idee mai altfel pentru vacanța de vară, pentru că suntem la școală altfel. Pe mine mă cheamă Lazar Rebecca și aș vrea în vacanța de vară să mă duc la piscină, să mă joc cu verișorii mei și să mă duc la țară. Îți place să înnoți? Da. Mă numesc Matias Cosmin Bercio și aș dori să mă duc în Anglia și să mă duc în Spania la mare. În Spania la mare? Da. Ai auzit tu că marea în Spania e mai frumoasă? Da. Mă numesc Popana Maria. Eu la vară vreau să mă duc în Germania la tăticul meu și să mă duc la mare. Super! Sper să ți se îndeplinească dorințele. Ia spune-mi acum tu cum te numești. Ionuț Mihut Petru și vreau să mă duc la mare, la parc acvatic și la țară. Foarte, foarte, foarte frumos. Uite, mai avem o domnișoară aici, să vedem ea ce vrea să facă la vară. Mă numesc Gala Georgiana și la vară vreau să merg la bunicii mei din Sebeș, la țară. Mă mai joc pe acasă și la mare. Te rog frumos să-mi spui cum te numești și ce vrei tu să faci în vacanța de vară. Mă numesc Puie Sonia Cristiana și vreau ca să merg în Anglia la unchiul meu și să mă duc la mare cu mami. Doar cu mami vrei la mare? Și cu tati. Așa, foarte, foarte frumos. Sper să ți se îndeplinească dorințele și ție. Și acum te rog frumos să ne spui și tu cum te numești. Pe mine mă cheamă Cornaș Toni Alexandru și eu vreau să mă duc la mare, la parc acvatic și să mă duc la un parc cu dinozauri. Spuneți-mi, v-ar place să vă duceți toți împreună la mare? Da! Dar cine credeți că ar putea să aibă grijă așa de voi toți într-un parc acvatic? S-aud? Doamna învățătoare! Înseamnă că sunteți nemaipomeniți de cuminți dacă doamna învățătoare ar putea să vă îngrijească pe toți într-un parc acvatic. Haideți să vedem ce ne spune și doamna învățătoare despre voi, da? Bună ziua, vă mulțumesc că sunteți în studioul Sălejanul TV și am să vă rog să ne spuneți ce v-a determinat să alegeți prezența dumneavoastră la noi în studio pentru școala altfel. Bună ziua! În primul rând, în săptămâna aceasta am avut multe vizite, am fost în mai multe locuri și în final am ajuns la dumneavoastră, unde copiii au venit cu multă nerăbdare, dorind să vadă cum se realizează o emisiune, cum pot să ajungă pe micile ecrane și să ajungă în casele telespectatorilor. Era o curiozitate de a lor, mai ales că noi am mai fost la dumneavoastră și așteptam cu nerăbdare. Vă mulțumim pentru vizita la noi în studio. Veți avea prilejul să vedeți și cum se face o știre, așa că am să vă invit pe toți să ne ducem să vedem redactorii care lucrează și să vedem cum se face într-adevăr o știre și cum puteți voi deveni vedete. Ați venit astăzi la Sălejanul TV. De ce? Cine știe să-mi răspundă de ce? Ia spune-mi, Sonia. Am venit să vedem cum se prezintă știrile, să vedem cum pot să fiu un director, să vedem cum pot să filmez și cum să ajung un ziarist. Un ziarist bun. Foarte bine. Cine mai vrea să spună de ce a venit la Sălejanul azi? Tu te rog să-mi spui. Am venit astăzi aici la Sălejanul ca să învățăm cum să devenim vedete și cameraman. Bun. Să vedem și prezentatorul nostru de ce a venit astăzi la Sălejanul TV. Astăzi am venit să vedem cum să filmăm, cum să facem o știre și cam atât. Foarte bine, într-adevăr, ăsta este rolul unei televiziuni. Să facă știri, să le prezinte și să aducă în casele oamenilor informații pe care ei sunt curioși să le afle.
Vreau să vă întreb dacă voi îi cunoașteți pe cei care lucrează la Sălejanul TV. Da? Ia, te rog să-mi spui tu, pe cine cunoști? Da. Eu cunosc pe Cristina. Pe care Cristina? Puie. Pe Cristina Puie. Pe altcineva mai cunoști? Tu pe cine cunoști? Eu cunosc pe Cristina Puie. Cine cunoaște pe altcineva de la Sălejanul TV? Te rog să-mi spui. Pe Călin, pe Cristinuța, pe mami, pe Edi, pe Ionuț și mai cunosc pe cineva de pe Andra și Smaralda și cam pe toate aici. Foarte bine, înseamnă că tu ești chiar obișnuită cu ei. Tu pe cine cunoști la Sălejanul TV? Pe Cristina Puie. Pe Cristina Puie. Cunoaște cineva un alt reporter sau cameraman de la Sălejanul TV? Nu? Atunci haideți să vi prezint. Pentru ca o știre să prindă viață, mai întâi și mai întâi, trebuie să fie redactată de cineva. Unul dintre redactorii noștri buni este Ana Tudoran, care vine mai în față un pic, ca să o vedeți și voi, și bineînțeles Cristina Pop, care se ocupă în mod special de știrile care vă prezintă pe voi pe copii. Le cunoașteți? Le-ați mai văzut? Da! Da. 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 Mai mult pe Cristina. După ce o știre prinde contur, ea trebuie să fie prelucrată, adică transformată într-o știre. Și ca să putem transforma o știre sau o prelucrăm, avem nevoie de un editor, montaj. Ioana Holhoș, care este acolo, ea editează știrile. Adică face acele știri în care și voi sunteți, să devină de interes și să le poată vedea toată lumea pe micul ecran. Ce ne mai lipsește ca să vedem noi o știre la TV? Haideți să vedem. Cine știe ce lipsește? Ce anume lipsește? Cameramanul. Exact. Ca să vedem o știre la TV, această știre trebuie să fie filmată. Dacă nu este filmată, rolul televiziunii nu prea este, pentru că nu prea avem ce vedea, da? De aceea o să vă prezint și trei colegi ai noștri care sunt cameramani. Unul dintre ei vă face acum poze și este Călin Sabou. Haideți să-l salutăm. Salut! Ceilalți doi au fost cu voi în studio. Este Eduard Pușcaș. Cum le salutați? Bună ziua, Eduard! Și bineînțeles, cineva care nu a sărit, chiar dacă un Ionuț de aici a sărit. El. El este Ionuț. Nu Ionuț, colegul vostru. Și el este? Ce este Ionuț? Cameraman. Ia să vă aud, ce este Ionuț? Cameraman. Corect. Ați fost foarte drăguți. Până la urmă ați fost și cu minți. Trebuie să recunosc. Sper că v-a prins bine vizita la noi. Și vă doresc ca în viitor să învățați mult, mult, mult. Da? Doamna învățătoare să fie foarte mândră de voi, să aveți rezultate bune, ca să puteți și voi într-o zi să faceți o știre. Sunt Mateo Nica și vă mulțumesc pentru atenție.